Valuri de patimă împresoară, mare necaz și strâmtorare, îmi umplu sufletul, o, întru tot, Sfântă Maică, liniștește sufletul meu cu pacea Fiului Tău și alungă deznădejdea și întristarea sufletului meu cu harul Său. Potolește furtuna păcatelor mele, care mă frig precum un vierme în foc, și stinge-i flăcările. Umple-mi inima de bucurie, prea curată Maică, și împrăștie ceața nelegiuirilor mele de la fața mea, căci acestea mă împresoară și mă tulbură. Luminează-mă cu lumina Fiului Tău. Sufletul meu se simte sfârșit, totul îmi este greu, chiar și rugăciunea. Iată-mă, rece ca piatra, buzele mele șoptesc o rugăciune, dar inima mea nu tresaltă. Necazurile m-au împresurat de pretutindenea. Topește gheața din jurul sufletului meu și încălzește-mi inima cu dragostea Ta. Nu-mi pun nicio încredere în apărarea venită de la oameni, ci îngenunchez înaintea Ta, o preasfântă Maică și Fecioară. Nu mă alunga de la fața Ta, ci primește rugăciunea robului Tău. Tristețea m-a cuprins, nu mai pot răbda năvălirile diavolilor. Nu am nicio apărare, nici nu aflu loc de refugiu. Sunt pururea biruit în lupta aceasta și nu am altă mângâiere decât în Tine, preasfântă Maică. O nădejde și apărarea tuturor credincioșilor, nu trece cu vederea rugăciunea mea. Preasfântă Maica lui Hristos, prea curată, prea binecuvântată Maica lui Dumnezeu, vezi cum diavolul mă izbește, precum valurile mării lovesc corăbile. El mă urmărește ziua și mă tulbură noaptea. Nu am pace, sufletul meu se pleacă, duhul meu se cutremură. Grăbește, preaslăvită Maică, și mă ajută. Roagă-L pe dulcele Domn Iisus Hristos să aibă milă de mine și să-mi ierte păcatele pe care le-am săvârșit. O preasfântă Maica Domnului nostru Iisus Hristos, bunătatea Ta cea plină de iubire este nesfârșită, ci este cel mai mare vrăjmaș al puterilor iadului. Chiar atunci când cel mai mare păcătos cade în străfundurile iadului, împins de forțe diabolice, dacă acesta strigă către Tine, Tu ești gata să le liberezi din legăturile iadului. Slobozește-mă și pe mine. Privește cum diavolul vrea să mă facă, să mă împiedic și să-mi zdrobească credința. Dar eu îmi pun toată nădejdea în Domnul nostru Iisus Hristos și în Tine, prea curata Sa Maică. Slavă Ție, ceea ce ești mai cinstită decât heruvimii și mai mărită fără de asemănare decât serafimii. Amin.